La ce sunt bune drumurile? Aduc taxe și impozite și fac vânzare la servisuri auto. O simt pe pielea lor locuitorii orașului Urziceni, un mândru municipiu al României. De la un capăt la altul, orașul este străbătut de șosele, iar șoselele de gropi și adevărate tranșee. Autoritățile spun că totul se va rezolva în viitorul apropiat, un răspuns mereu la modă la noi în România. Ce lucrați? Raportare la ce? Raportarea veche, ceară. Am înțeles. După aceea reparat? Ce reparat? Da. La fel cum văd toți șoferii care de voie de nevoie merg prin Urziceni. Cum e cu drumul? E nenorocire. Dacă vreți ne urcăm în mașină și facem mătură, ca să-l vedeți cum e. Să vedeți ce bine o ducem noi în mașinile astea care le rupem. Și am văzut un oraș în care ai nevoie de un tank în lupta cu gropile și obstacolele pe care le întâlnești peste tot, în fața spitalului, spre gară, pe centură sau prin centru. În orașul Urziceni, dacă nimeriți într-o groapă de acest gen, vă puteți considera norocos. Însă de cele mai multe ori nimeriți într-o groapă de peste 3 metri pătrați. E distrus orașul. De când e așa? De un an și ceva de zile s-a răutățit foarte tare. E jale. E jale. Am schimbat 3 bascule, 7 milioane jumate la 2 săptămâni. E varză, nu mai le face. La primărie sunt răspunsuri, nu soluții pentru locuitorii care suferă cu mașinile prin craterele municipiului. În 2006, edilii raportau investiții în reabilitări de drumuri și trotuare de aproape $1,5 milion de euro. Deci eu, de când sunt primar aici, n-am un vot de la Portocalii pentru. Lucru pentru care s-a și întârziat. Chiar s-a făcut tot ce este posibil ca această asfaltare să nu se facă. O scuză valabilă peste tot în România, dar în cazul Urziceniului e și una particulară. O scuză. Primăria a investit aproape 25 de milioane de euro pentru construirea unei rețele moderne de epurare a apei. De aceea străzile au ajuns în acest hal. În sfârșit am reușit, am semnat contractul de achiziție publică cu asfaltarea. Este un program care se va desfășura rapid, în maxim 60-70 de zile. Lucrări pe care primarul și-a luat angajamentul că le va începe în câteva zile. Un angajament pe care cu siguranță cei 17.000 de cetățeni îl vor ține minte și nu vor uita până la alegerile de la anul.